Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi vom juca Fortnite. Și dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe subscribe și pe un clopoțel, că mă ajută foarte mult. Astăzi vă voi prezenta lockerul meu și după vom da și un match de duo, de solo. Skinurile, în primul rând, am, câte am, stați, 61 de skinuri. Stați, se dau la alt. Bun, avem în primul rând acest skin. După avem pe Pili înghețat. Nu știu cum, eu zic Pili, mai înghețat. Bun. Ăsta, Deadpool, Dr. Doom, Ghost Rider, Groot, acest skin care se poate costuma și în ceilalți playeri, acest Spider-Man, toți știu, Thor, avem și pe Iron Man. Sper că vă place lockerul meu, să scrieți comentarii dacă vă place. Avem aici Wolverine. Sper că vă place acest locker. Asta mult să-l fac. Maya, Midas, Predator. Da, eu mai mult știu pe ăștia vechi pentru că eu joc din sezonul 1 chapter 2. Și da. Uite, de exemplu, știu pe ăștia din sezonul 2 chapter 2. Pili simplu. Pili style-ul ăsta îmi place. Și cu ăsta și cu ăsta. Mie îmi plac toate style-urile pe Pili. Bine, nu vreau chiar acum Pili. Brutus. E vechi, foarte vechi. Bine, e din sezonul 2, chapter 2, adică nu e de când, adică e de când joc eu, dar nu e din sezonul care am început să joc. Avem aici acest skin care joc cu el, dar nu foarte mult. Eu ziceam găinușa, adică na. Avem aici acest skin, poneiul ăsta, da. Ăsta e unul dintre cele mai faine skinuri ale mele. Bine, nu mă prea mai joc el, dar e fain. Ăsta e fain. Sau mai bine o luăm de la capăt și voi zice care este cel mai fain skin al meu. Ăsta nu-i. Nu, de fapt ăsta e. A avut amintiri cu ele. Dar ăsta nu. Opa. Mă scuzați. Stați un pic. Cam atât a fost. Și dacă dăm acum la favorite, 19 skin-uri. Deadpool. Bun, acum hai să dăm și un match. Stați să îi scop pe toți de la favorite, că nu.
Bun, haideți să jucăm cu hai să jucăm cu asta. Frumos, aici alegem pickaxe. Ceva să... Ba nu cu asta. Nu, că ăsta e cam așa mai. Ceva... Jucăm cu asta. Haideți să jucăm două. Da, și hai să ne uităm ce e pe shop. Cine vrea să dea ad, aveți aici numele. Cine vrea să dea ad, cine nu. Dați-mi ea dacă vreți să jucați cu mine. Voi face un v1 cu toată lumea care îmi dă ad. Și dacă vreți să-mi dați ad, prima oară trebuie să dați ad, dar să aveți nume român, ca să vă recunosc. Sau ceva care să fie român în acel nume, că dacă este în altă limbă, nu știu cine sunteți și da. Nu mă da accept, pentru că nu știu sigur cine sunteți. Trebuie să aveți orice în român sau puteți să aveți Face Alex, Face, nu știu. Sau puteți avea un nume român oricum. Sau un nume... Sau să scrieți în comentarii. Puteți să scrieți în comentarii că vă cheamă și eu vă dau ad. Vă dau ad. Sau dacă nu îmi dați voi ad și eu dau accept. Dar să aveți nume român. Ok. Eu vă dau tot ad. Bine, la cine pot. Pentru că eu nu prea am mult timp să mă joc și așa că am puțin lag aici. Nu am mult timp să mă joc și știți cum e. Puțin timp, n-ai ce să faci. Așa că hai să ne dropăm. Uite, chiar Tilted Towers. Nu, că vom muri. Că nu sunt așa de bun, așa că vom merge în acel loc. Acolo e mai așa, mai. Sau nu, acolo am dat o victorie. Haideți acolo, că e mai bine. Sper că vă place episoadele de Fortnite. Și vom face episoade și cu Fall Guys și cu GTA 5. Stați pe fază, stați la curent că voi face episoade cu mai multe jocuri. Și dacă vreți să facem cu mai multe jocuri, scrieți în comentarii cu ce joc să mai faceți. Să mai facem, că facem și cu GTA, facem cu Fortnite, facem cu Fall Guys, facem cu Roblox, cu Minecraft, cu ce veți voi. Numai să scrieți în comentarii și voi vom face. Scrieți în paranteză cu ce joc vreți să jucăm următorul episod. Doar eu și nu prietenul meu, doar eu singur. Vom juca tot ce vreți voi și vom continua și seria de Minecraft cu prietenul meu alături de el. Vom continua seria de Minecraft. Sper că vă place această serie de Minecraft, eu și cu el. Și dacă... Să nu uitați să apăsați pe butonul de like, un subscribe și un clopoțel, că m-a ajutat foarte mult. Sper că știți, sper că vreți să o faceți. Nu prea am țintă cu această armă. Ok, cu asta. Ok. Nu spun cu aia. Ok. Nu știu să joc cu asta, adică nu sare țintă și nu pot să controlez. Sper că vă place. Dacă nu vă place, scrieți în comentarii și nu vă mai face episoade cu Fortnite dacă nu vă place. Na. Dacă vă place, scrieți în comentarii că ne place și eu voi înțelege și voi face mai multe episoade cu Fortnite, pentru că este jocul meu preferat, unele dintre jocurile mele preferate. Și dacă vreți, puteți să apăsați pe butonul de like și subscribe și mă motivați
să mai postez acest joc și multe alte jocuri mișto. Voi face cu jocuri noi, cu jocuri mai vechiuțe, cu ceva, nu știu, mai vedem noi cu ce facem. Numai că să scrieți în comentarii dacă vă place cu orice joc, adică poate să fie și GTA 5 cu Roblox, cu tot. Numai să scrieți în comentarii dacă vă place. Dacă nu scrieți în comentarii, n-am de unde să știu. Și da, voi mai posta și dacă nu vă place degeaba postez. Și eu depun foarte mult efort să filmez aceste episoade mișto cu Fortnite și cu alte jocuri. Mai postăm și Fall Guys pe canal. Stați acolo că postăm episoade zilnice. Nu trece mai mult de 2 zile fără să postez măcar un clip. Astăzi este a doilea clip care îl filmez. Este a doilea clip. Ok. După meciul ăsta nu mai pot să joc. Trebuia să încheiem episodul. Dar dacă vreți mai încolo vom mai face un episod care vom mai juca niște Fortnite. Da, sper să apăsați pe butonul de like mai mult. Sigur mă va ajuta să ajungem în topul măcar să vă facem peste 10 like-uri. Dacă facem peste 10 like-uri vom mai posta aceste episoade cu diferite jocuri, nu numai cu acest joc. Dacă nu se strâng peste 10 like-uri, na. Măcar 10 like-uri. Dacă nu 10 like-uri, e ok și așa. Dar mi-ar plăcea să avem 10 like-uri. După poate strângem și 20 și creștem așa până la un moment dat nu o să strângem și 100 de like-uri. Și la 100 de like-uri vă dau un spoiler. Vom face un episod de distracție în care vom sărbători acele 100 de abonați. Eu și cu prietenul meu împreună. Când voi face și el 100 de abonați, când voi face și eu, sărbătorim. Nu știu cine o să facă primul, dar vom vedea. Aici nu ne întrecem. Cel puțin eu nu vreau să mă întrec. Că știu că degeaba mă întrec, știu că amândoi strângem like-uri. Da, el a început mai dinainte YouTube-ul și el strânge mai mulți abonați ca mine. Eu n-am strâns niciun abonat niciodată și na. Sper să avem măcar un abonat după acest episod care e de Fortnite și na. Mamă. Da. Nu știu ce să zic. Nu prea a fost cam cu succes meciul. Bine. Na, a fost ceva mini. Hai să mai dăm un meci. Și după încheiem acest episod minunat de Fortnite. După, poate mai încolo, când pleacă și prietenul meu de la mine, pentru că va veni și va pleca, poate mai postăm un episod și până atunci vreau măcar să strângem un like și un comentariu cu ce joc să postăm după ce pleacă prietenul meu de la mine. Repede un like și un comentariu să aflăm cu ce joc să facem. Și eu voi cu cele mai comentariu cu cele mai multe like-uri sau cele mai multe comentarii cu acel joc îl voi posta. Da, dar vă voi arăta și în finalul acestui meci ce jocuri mai am eu și din ce trebuie să alegeți. Să sperăm că o să alegeți un joc care o să vă placă. Dacă nu o să alegeți un joc care să vă placă, eu îl voi posta tot așa. Eu voi posta toate episoadele. Decideți voi cu ce să postez, eu nu știu ce vreți voi, așa că, na. Voi decideți. Na, că n-avem. Voi face episoade cu mai multe jocuri. Ăsta e canalul de gaming. Avem și canalul. N-avem mai multe canale, dar ăsta e canalul de gaming. După o să-mi fac și un canal în care o să mă filmez pe mine și o să fac diferite challenge-uri arătându-i vărul meu și prietenii mei. Sper că să fiți acolo și pe canalul ăla la curent, că voi face episoade pe grupul meu și vom face episoade foarte mari și
foarte faine cu challenge-uri. Da. Nu a fost bine că m-am dus aici. Am uitat că ăsta dă damage. Da. Nu prea sunt cu Fortnite-ul, adică sunt cu Fortnite-ul. Ăsta e contul meu real, nu-i așa, dar na, cum a zis, eu nu joc prea bine, așa că na, nu știu cum am ajuns să am contul ăsta, cum jocam slab. Deci, na, sper că vă place acest episod și dacă dați un like, voi depune mai mult efort să câștig mai multe meciuri. Ăsta e primul meu episod și na, nu sunt cel mai bun jucător, adică nu m-a motivat nimeni să fac acest episod și nu prea, când sunt mai motivat să fac un episod, îl fac mai bine. Episodul în general îl face mai bine. Depun mai mult efort pentru acel episod, să dau win. Dacă, na, să fac mai multe skill-uri, dacă nu vei reuși, îmi pare foarte rău de voi, că nu puteți să vedeți tot meciul. Voi muri. Nu, loc 81, da. Nu prea au mers, hai să ieșim în lobby. Da, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Alex și ne auzim data viitoare. Pa, pa!